Ignoranța mea. Am început să meditez pentru a-mi curăța milioanele de gânduri iluzorii și bagajul meu emoțional, ca să fiu mai liniștită. Urmând instrucțiunile, mi-am amintit ce am în minte, am reflectat asupra lor și le-am eliberat. Am fost surprinsă să descoper cât de mult am fost prinsă în trecutul meu. În fiecare moment al vieții mele puteam să-mi văd vechiul meu eu, vorbind încă despre trecut, plângându-se și suferind din cauza unor lucruri care au trecut deja. Am realizat că acesta este motivul pentru care mintea mea era mereu agitată și niciodată liniștită. Mi-a fost milă de vechiul meu eu, așa că l-am asigurat că totul s-a terminat acum, dorindu-mi să treacă peste și să iasă din trecutul care nu mai există. Continuând să meditez, am realizat că acest vechi eu nu era de compătimit. El niciodată nu se va schimba pentru că el este o conștiință fără viață. Așadar, ar trebui să-l forțez să iasă din mintea mea. Pentru că el continua să-mi ocupe mintea, eram tot mai afectată de el. Milioane de gânduri, agitată, nervoasă, nevoiașă și iritată. A fost dificil să încerc să-i neg vocea, așa cum nu este ușor să ignori mizeria împuțită dintr-o cameră. La fel cum cea mai bună soluție este să cureți mizeria ca să nu mai pută, a trebuit să le elimin din mintea mea. M-am uitat în interior și am reflectat cu sinceritate asupra tuturor minților implicate și le-am eliberat prin meditație. Cu cât dispărea mai mult vechiul meu sine din mintea mea, cu atât mai ușor devenea să fiu în control asupra corpului și minții mele. Continuând să merg pe calea meditației, un adevăr surprinzător s-a dezvăluit. A fost faptul că mintea umană a fost transmisă de la o generație la alta prin obiceiuri foarte adânci. Adevăratul dușman cu care a trebuit să lupt nu era doar acest eu fragil care a fost format de-a lungul scurtei mele vieți, a fost întreaga colecție de minți umane care s-au acumulat de-a lungul istoriei omenirii. Este o fantomă prinsă în interiorul formei umane cu atașamentele sale persistente față de viață și, drept urmare, existența care nu a putut să se întoarcă la Duhul și Spiritul viu, la energie și lumină. Inițial am bătut la ușa acestei meditații gândindu-mă că m-ar putea ajuta să mă simt mai liniștită în viață. Dar s-a dovedit că în cele din urmă a fost ușa spre adevăr, transformându-i pe oameni să devină Duhul și Spiritul Universului. A fost din ignoranța mea că eu am crezut că dacă muncesc din greu și mă înțeleg bine cu oamenii, este o viață decentă. De asemenea, credeam că eu voi fi salvată dacă practic cu sârguință în religia mea și că eu îmi trăiesc viața după propria mea voință. Cu toate acestea, în ciuda ignoranței mele, Universul m-a ghidat tot timpul, ducându-mă exact acolo unde trebuie să merg. Distrugerea ego-ului nu este o opțiune, ci o necesitate. Sper ca fiecare să învețe cum să o facă.